Se aude prost pe joc. Bă, hai toți gen să luăm măsuri. Să Mamă, facem te fol. mare ăla cu Dusty. Hai să ne punem Eu Bine. Hai că mai avem... Puneți-vă toți Catalyst, ăla primul de la sezonul ăsta. Catalyst Da, toți, Olin, Catalyst sezon. toți. O, m-a băgat default aici. Montana pe vlog. Bine mă, default-ul. Bă, Bă, care vreau? Mamă, ce loading! Mamă, ce Mamă, audio! Șmecher, E clar, să fie fight. e 4K. Ce patru, mă? Să cât moară ești băieții mei, ăsta se uită în gol. Bă, Sunset, Se uită în Bigo, Are gură. ochelari de soare. Stai și E Bigo, clar. joacă E și ochelari de Bigo soare. e pe Fortnite. Chet Da. la, Sunt pe loading screen, ești prost? chet la corte. Vezi după Team Rumble ceva, nu știu. Auzi, Team Pump. Snappy a intrat prea târziu, că am dat... Auzi, se aude, mătuși. Am băieți. Salut băieți, bine ați venit la un nou live de pe acest canal. Stați așa să intru și eu pe live să văd comentariile, că deocamdată eram în loading. Salut Mario, salut Mr. Pump, salut Hyper, salut băieți, Sebicu, am înțeles. Eu merg cu gagica mea, am înțeles. Nu poate să intre. La mine mi-arată... Bă, hai stați în aer, bă, nu vă duceți jos, stați în aer. Eu mă duc Dar în nu, shift, eu cred mă că duc se la- omoară ăștia mă Salve, aparate să-mi și iau o să loot. termină meciul. Așa mei sunt prieteni acum de pe Discord, că nu merge la... Mă duc în salve Hai să-mi iau. să moare. Eu stau în aer, mă. Bă, cred că o să se omoare, mă, ăștia. Da, acum trebuie să vedem Avem eventul sau respawn. când. Acum. Aveam respawn să fie- infinit. Și acum ce că o să fie turneu de două. Nu e Bă, respawn, Uite bă ce fraier ăsta, că puteai să intri, că era e Team Rumble. Ești specializat în Am Team server Rumble. offline Bă, scrie eu- la... Nu pot să... Păi da, mă, și când se fac 200 nu o să mai putem, o Aaaa, să cine a ne intrat? Trebuie să vă... Aaaa. Nu pot să... Lăduțu! Eu mă duc să mă bat. Îi dau mult Te Bigo zicea, a, că eu îl bat pe vlăduțul ăla. Nu ai să-l bat, ești Bucare. prost? Ai Nu mai dovezi mic. că am zis să-l bat? Da. Băi, să uitați și eu, Claudiu, un like. Acum, da, nu o să avem persoane pe live pentru că fac alții. Nici că nu sunt atent. Vorbesc despre care sosul găptui. Dați din ăștia, dați din ăștia. Facem vot. De ce? Care... Lăsă băieții doi? Asta... Ce? De ce să nu dau? Cine ai bas auzit? Nu! Dați-ne-i futule mame. Bă, da, mai sunt 15 minute, mă. Nu dați-ne ăștia, nu dați-ne ăștia. Dați-ne futule Nu mamele. tragi, dar m-am bătut. Copii de N-am tras Fortnite, nici m-am bă, bătut. ești prost. Dați-ne, nu dați-ne ăștia, nu dați-ne ăștia, dați-ne. Da, Ce se aude? Păi am și la sezonul 4. Mamă, că Și că face da. Cătălin talent de exorcizare și pe slow motion. Bă, Kid, eu încă Stai, mai am ce? video ăla din sezonul 4, când eram noi amândoi Așa se acolo. aude, zici că face La Cătălin talent eventul de ăla cu exorcizare. racheta. What the fuck, Bă, ok. încerc. Să tragi ce face rebelion, bine vreau, spuc. Tu ce faci? Hai să vedem eventul ăsta, ce mapa se bagă. Bă, eu știu mapa, sincer. Ia să vedem, se vede desktop-ul. Bun. Uitați mapa, bă, băieți. Dați așa că aici avem... Uiți. Asta e mapa, bă, băieți. Ce părere aveți despre mapa asta? Credeți că asta e din Fortnite? Da, eu asta cred, că gen... Nu. Dacă căutăm aici chapter 2, ia stați așa. După cum vedeți și aici, unde găsesc și eu? Uitați, se vede chestia asta de aici? Ei bine, ia uite și aici e la fel. Și eu zic că pe muntele ăsta, că se văd și pe aici alb cum e pe aici din dreapta. Fix ăștia de aici. Aici e roz, se vede pe mapă puțin roz, nu se vede deloc. Sau poate e punctul ăsta de aici dacă îl vedeți. Și aici e Salty Springs-ul. Și probabil că o să fie Salty Springs-ul. Eu am fost omul cel meu, știu. Și probabil că Salty Springs-ul o să fie locația, să zic, principală de acum încolo. Nu o să mai fie Tilted Tower. E bine că să... Bă, e bine că să punem mapa pe Dusty Default, mă. Cred că sunt Dusty serverele offline? Default. Vezi că acum l-am bătut pe unul ce.
aproape la Patrick se bate. Cred că va trebui să dăm lift, băi. Ba nu. Ăștia au Mai omor pe cineva, mă, tai scurt. Bă, vine pe noi să bate pe ăsta că pare agresiv. Auzi să-l vezi, nu mai pot. Nu, băi, nu, dar genii au mai... Să vedem dacă ești pe live, nu știu ce să zic, bro, dar n-am cum să te mai bag, că suntem 10 de ele, suntem full, mi se pare. Da, n-ai argumente, Dacă- n-ai argumente. Bă, ieșim? Sau ce facem? Ei, lasă-mă, moare Ce la facem? Alo, gagica, mi-l suci? N-ai argumente. Păi, N-ai argumente. dat în mine, N-ai îmi argumente. pare Zic, băi, zic, băi, zic, băi. Moare într-una. Băi, zic, băi, zic, băi, zic, băi, Prost, Prostibic, hai să mi-a scăzut și bau și pași. te doare te bate bunica ta și nu știi cum Te să... bate că te bate că dacă fiargă de calul fără Suci, băieții? Dacă mi-ai glasele ești... Mamă, să mor, Jana, ce vorbesc ăștia aici. Bă, eu cred, uite! Uite, bro, da! Mă, dar stai, că asta nu e mapa până, mă. Mapa normală care au pus e asta. Da, asta o să fie mapa. Asta e, nu. Ești mapa. Mamă, vorbeam de el! Nu. Să moară Jana de n-am lag. Ai 0 kg și... Bă, de eventul e în 12 minute, mai bine dăm restart, mă. Nu mă dăm că n-are frate, să facă Mai bine dăm că poate gen serverele de launch nu merg, nu Bă, dar oricum o să blocheze să mai tragi în ultimele Zic, băi, și 50%. suciu, băieți. Da, mai bine dăm lift și intrăm la 55 toți și relăsăm. Nu la 55. Ne-am Acum. Acum spart- că dai Băi, la lasă level. să fii, mătii. Ce-i cu lagul ăsta, mă? Avem... Am oară Jana, dar nu-i lag rău de tot. Mamă, ce nostopurile dau la ăștia. Putem și După după... materiale, bă. Să mai construim. Ai față de căcat. Da, urăsc ăștia. Nu mai trage, măi, ce? Ai față de Dar la propriu vorbind, știi, nu? ce prost cu aia. Ah, m-a luat de la spate, bă, doamne. Ai față aici. Băi, nu mai, gata. Ai față Da, vă dați seama că vende că Mai vine față aia 6.200, zici că e- mai durează până facem noi Ai 200. față aia zici că ești cauciuc Michelin tu spui. Ara, bă, proștilor! Goalul e de 200! Avem timp că goalul e de 200! Ai Terminați-vă, față aia de căcat. trămpilor. Vă vă zic, da, voi sunteți curioși, ăla după ce... Nu mai dați, gata, lăsați! Că goalul e de 200, eu să mai... Ai față aia de... Nici mi-a lăsat așa. Coe. Bă, da, asta e prost, mă! Da, e... Ce cu mă, familia, mă? Mai bate, mă, vino și noi. Storm. Sunset. Băieții? Mi-a dat Nu, năstop. băi, zic. Aia zona, nu vezi că e special făcută? Ce zonă, mă, ce zonă? Ia, vezi? Ia! Ia acasă, hai. Poate că vezi... Băi, băieți, băieți, băieți. Cu băieții, da, da, cu băieții. O să-ți fac un district. Mă moară un poco loco! Și tu moară. Ploc. Coi. Ce botică. Salut Longshot. Formatele astea e așa minunat, de ce... lor n-au băgat sezonul la 5. Nu știu. Era mai mișto dacă nu la 5. O să mă urc și eu la tine, că nu vezi că am lag. Bă, dar asta e prost! Na, ca să vezi copil handicapat. Coi, ce copil prost este. Bă, bă, nu se mai vede timerul, ești prost? Nu se mai vede timerul. Bă, ce are tu? Bă, nu se mai vede timerul. Bă, ăla și-a făcut boxuri deasupra rachetei. O să-l ia pe... Te ia pe... Salut, Zaki, frantele ăsta, da? Nu a vrut din joc, se vede cam are cica. Înțeles.
Nu-i pe vem, băieți. Și el aici, să fie și el aici, să nu Mamă, pierde câte vem. puncte are ăla. Bă, doar eu am lag, mă. Doar eu am lag. Ce cauți aici, a făcut Dumnezeu, mami, mătii? Hai să urc, băieți, mi-l băieți. Pe logica e la că sunt foarte multe instructori. Respect. Ăla de Ce? grena de coaie. Respect pentru asta. Ne omoră, Da, o melodie. Hai să te fut în direct. Edica, Respect bă. pentru Sunset AK, cel mai bun la Team Rumble. Ia uzi. Hai să urc, Bă, băieți, mi-l vedeți că băieți, pun 19 sus ca să ne dăm 19 ca... Bă, sunt când prea bun, bă, sunt dechidează. prea bun. Să vedem. Nu e bine să-ți dai launchpad, mă, nu e bine să-ți dai launchpad. știu că sunteți invidiați. Știu că sunteți invidioși. Știu că sunteți invidioși, că sunt prea frumos, sunt prea așa. deștept, sunt prea așa. Dar mai Vine altul, a venit, duceți-vă dracu toți că ești. Băi, a dat să din aer. Bă, unde sunteți voi, mă? Bă, ce unde? Pe munte. Pe Da, da? Minecraft. Nu mi-arată numele tău, ai Pe făcut. Minecraft cu tactul ping. Doar Păi că nu nu... arată. Răzvan și... Da, ăla, e... Răzvan Glucan, la spate. Ce le arată pe Rezven Geogen. Mamă, ce ping am! Puțin English azi. Eu am ping, dar nu mă dau mare. Ponțin țigana azi. Tu ai Mamă, ping mare, ce mă enervează sniper. Both signs, high gun. Bă, chiar Mort. Bă, eu mor pe ăștia prostii că sunt boți. 55? Dar nu-i mai ok, deja avem 100. Păi dacă mă Am ping atac... 100! Dar, mamă, deja avem 100, ei. Da, păi Păi dacă la ești scoate, mine. după să termin. Dar hai pe ei. Ia, dacă babla, babla. Nu trageți, mă, lăsați acolo, Băieți, o să-i dărâme de acolo, mă. Racheta. Lăsați acolo, că oricum o să moară ăia. Bă, băieți, nu-i problemă, dacă e să se întâmple să termine meciul, avem eventul și pe YouTube. O, mă, la asta Asta ce e. tragi. Să-și băieții, de fapt. Oh, respect. Respect. Dar nu mai trageți, mă, nu mai omorâți, bă, pe bune acum. Mi se pare ție că am față de Ok, deci killer. pentru aia Sunset chiar îți dau respect. Se pare... Salut, rău, salut, Ianis. Ce tu trag ăia, mă? Am înțeles. Dă-te, mă, Justine! Da, aia. Știți când cântă Jen? Ala, Am înțeles să nu mai... Am înțeles să nu-ți mai știi. Bă, da, aia se bat, deja avem 110, mă. Ia Da, uite. Pe și până băi, la 200. da, Îl invit pe Amuli. Ia uzi. O să fac muzică, da, hai, Bă, Sunset. Nu mă omoră. Nu mai omoră, Chapter 2, adică... Stai așa să mă omor, că eu nu mai primesc chestii. Hai, omoară-mă, omoară-mă, omoară-mă. Nu mai trage! Nu mai trage, prostule! Bă, da, copil prost ești, mă. Că avem deja 115, ce prost e asta. Chapter 2, adică capitolul 2, gen. Ăsta a fost capitolul 1 până în sezonul 10. Și acum e capitolul 2, iarăși vine sezonul 1, sezonul 2 până în sezonul 10 iarăși. Și apoi capitolul 3, dacă o să mai existe fără de atunci. Gen, acum începe capitolul 2, adică sezonul 1 o să fie de acum încolo, nu o să mai fie 11. Gen, tu dacă te referai la 11, nu o să fie 11, o să fie 1. Că de-aia m-a fost să se schimbe ca în sezonul 1, cum a fost înainte. De-aia mai are chestia așa, mai gri, să zic așa. Și o să fie mișto de tot, că o să fie ca în sezonul 1. Skin-urile nu o să îmbunătățească deloc, le-am văzut. Și nu sunt cine știe ce. După bine că trebuie să sunt sezon... nu. A, nu, nu o să fie la fel Battle, mă înțelegi tu. Battle Pass-urile. O să fie schimbate numai că o să se numească iarăși sezon 1, sezon 2, sezon 3. Numai că o să fie acolo, chapter 2, știi? Nu dau spoilere despre skins, că ești sau ești pelican. Îs urâte, oricum. Avem deja 130, Bă, nu mă. tăicuță, doamne. Stai-cuță. Dacă vrei tu să interpretezi tăicuță, poți. Avem 130. Ce facem?
Bă, bine mă, spamează unii terminați. Într-un minut, bă, într-un minut, pe bune. Coaie, ce terminați sunt copii ăștia, futului copii în nas. Ah, dracu, îi sus de... Stai, ce? Nu contează ăștia. Iau armele. Am 15 kill-uri. Câte kill-uri Intenția aveți? contează. Următoarele versuri la melodia lui Amuli. La 9 fix vine, da, într-un minut acum. E la 7. A, bă, dar unde sunteți, mă, să vedem și noi eventul? Bă, Ced, Patrick, veniți aici, mă. Patrick, Ced, veniți aici sus. Bă, auzi, Mamă, stați un coaie, pic, bă, nu stați mă un pic. lasă. Trag palme, trag sus la mine. Eu vreau să fac o muzică de aia. Eu Aia. să fac și eu muzică de aia. Moarte, au dat Să dau snipe, un ce pot. cozonac coaie. la mama aia. Ăștia nu vor să vadă eventul. Asta, mă. Cât am decis să merg la sau cum ai zis, No. măi? Ia uite, Doamne, am la să ne fac omoară. și eu muzică de aia. Casă, fă. Să Iar iau un rămâne la- cozonac de la mama aia. Mama aia. Începu! Bun, perfect. 2 Ce- minute. Sus, băieții, La băieții, rachetă. La rachetă toți. Sus de toți. Și eu mă La urc rachetă. acum. Nu la Nu poți construi. rachetă. Nu ne mai putem omorâ. Dar nu mai lasă-mă să mă uit și eu. Nu la Opa, rachetă, coaie, nu Ce la se rachetă, întâmplă? că mulți. Puteți să construiți, băieți, apropo, ca să știți. Da, dar nu te poți omorâ, nu poți să tragi. Eu una începe, rachetă. începe. La mulți ani 2009. Începe. La mulți ani 2009. 5, 4, să băieții mele, băieții, numai două. Nu am nimic, am luat, ia stai să abia dau Mamă, like, de am că scrie că 100 și ceva îmi plac. psihologist offline, nu știu. Ia, bă, tăceți, Vezi, mă, acum. muzică de Ia aia. tăceți, mă, ia, șt, taci. Ia taci. Bă, dar ce se urcă aia atât de sus? Oricum o să-i Ca să dărâmăm. vezi Noi suntem. Haide. Am vrut să fac și Opri de eu acum la muzică eventul. de aia. O să-mi o sucă un pic, mama. Oh shit. Here we go again. Spre satelit. Dau Nenki 19, ia taci. Dau Nenki 19. Bă, faceți build-urile de la rachetă, că nu înțelegem nimic. Bă, ce prost e copilul ăsta. Se facă singure. Ce proști sunt copiii ăștia, coaie. Mamă, Uite bă, ce... uite Bă, ia tăceți, mă, ia nu mai vorbiți, gata. Cine îmi pune deasupra cap? Mamă, frate, ce neînchis sunt copiii ăștia. Adică proști? Aha. Se sparge. Ba nu, ba nu. Sparsă-i de la început. Hai. Sparsă-i. Mamă, e. Bă, câte minute că mai sunt? Care e acolo? Care e acolo? Câte minute mai sunt? Nu știu că nu scrie. Ai, 0, 0, 0, 0, 0, 0. S-a dus cu timerul, nu mai e, s-a dus cu timerul. S-a dus timerul, mă, nu mai e. Ba, eu îl văd, prostule. Eu Ia nu-l uzi, văd. timer. Păi se vede, dar e 0, 0, mă. Ia uzi. Ia uzi ce zice timerul. Bă, m-a arătat Și că 7 secunde. Traian cu direcția Așa, spre la 7 secunde, Calați. 3, 2, Tăceți! Ia uite-l! Gata, taci, taci. Mergi sus? Ia mă, taci, tăceți! Ia o neînchi, pleacă măta. Hai că... Am zis Gata. să fac și o muzică de aia. Boing. A vrut să-mi o sucă un pic. Dar Ia Mama, vede mama, că sar direct pe rachetă. Asta la vista, be. Băi, Ți-ai ritmul, mă, Bomba Ăsta a aia, fost bro. eventul. Ăsta a fost Bomba aia. eventul. Ăsta. Sper că v-a plăcut. Ia taci, taci. bă, m-a ajutat pe rachetă, m-a ajutat pe rachetă. Ce Bă, faci? știți? Trăind Fortnite. Uite-l! Hai, Mamă, să moară Ah, Jaxana! trec prin... Mamă! Dau o rachetă. Poți să stai în rachetă, urc cu Mama, mama, racheta. lui Nenchi. Să moară What the Jaxana! fuck, ce se întâmplă? Dau o rachetă, mă. Uite că urcă! Zboară racheta, coaie. Da, cu mine. Bă, vine sfârșitul lumii, bă, Bă, băieți, urc cu racheta, m-am gliciuit în rachetă. bă, vine ploaia cu caloriferă, sparne plății mei. Să duce să sparge universul, bă, ia Au venit uite-te! ăștia să-mi repare conductele. Să sparge universul, bă! Nenchi a plecat mai. Mamă! A, m-a gliciuit, S-au dus băieții un pic până la școala de... a murit. Uai de capul meu! Acum scrie. Mamă, ce se întâmplă? Cati? A dat un fail. Uai de Cati, capul meu! caloriferele sparne plății mei. L-au ținut cu pe imagine cu... Eu te... Gata. Eu te artificii pe sus. Aia pică peste tilted, prieten, nu pică peste tilted. Hai, că pic... Uite-l! Dumnezeu înainte. Eu tot, Rocket Drive. Uai! Mamă! Bă, așa s-a întâmplat și atunci. Și acum facem Cristi, grof. Stai fă de bunul. Eu tot! Oh! Ia. Bă, asta trece pe lângă mine prea aproape. Poate era să-i pun ordine de restricție. Mamă, ce tare. Mamă! Cade? Uite-l! Mamă, cade rachetă, coaie. Eu Mamă, te câte sunt? următorul caracter din Lasă-mă ape. așa. Să-mi fac acces să vă bine. Ia uite la Blood Lake, la Blood Lake!
spart la alții. Uai! E, ia uite ea. Sunt prea Mamă! multe. S-a spart măta, bă. Vei să spart măta. Ce a zis? Ia uite câte Am sunt, venit la bă! tine, bă, rebelioane. Ia uite, bă, bă, trebuie să mă la mine. Băieți, băieți, băieți! Bă, eu am murit, bă, eu nu pot să fiu la vot. Intră rachetele prin ăștia ca prin cimpanzei, mă! Ca prin cașcaval. Asta a fost eventul, sper că v-a plăcut. Acum scrie pe ecran, Dacă- sus pe cer. Toxic Kids. Uite la- uite, wow! Asta intră... Mamă, uitați-vă la asteroide. Catalin, talent. Mamă, să mor Jaxana, Bălana, Bă, Papana! vezi că se aude, bă, vezi că e acum sus, de la mine. Să mai- sparge universul, îi! Să sparge universul! puțin de Dumnezeu mai mult ce a făcut al pe 49. Bă, să sparge universul, îi! Nu, sport, nu te Ce naiba se întâmplă? Bă, Puteți să mor Jaxana, băi! Denghile, ce știi gaura la măta. Eram sigur că doar glumea astea proastă. Salutare. Că atât e seamănă la fel. Asta a fost. Asta a fost, băieți. Am scăpat de meteorit. Dispare fără din calculatoare, cum ar fi? Aoleu, ce se au? Bă, Uite-te deasupra, deasupra! Ne cade în cap, îi! Îmi cade în cap. Cade bă, ceva, bă, uite! care e în mine. Cade ceva! Este meteoritul sau ce? Mamă! Luminează. Să distrugem apa, îi! Bă, ăștia sunt bulancii. Mai pune În Ludley. Ludley, Mamă! Ua! m-a aruncat, m-a aruncat, m-a aruncat. Să schimbă mapa! Da, să schimbăm apa, gata, numai asta a fost. Doamne ajută să se schimbe, că m-a săturat de asta. Oameni, uitați-vă la Lutley. Pa, pa. Te-am pupat, A, te-am așa se pupat. întâmplă și cu rușii când vin la noi, gata. Băi, am sărit de pe pod, băieți! Are 20.000 pe live, Mițu. Nu te Oare cred. așa face și când mori? Da. Nu te cred, n-ai. Auzi, vezi că se aude, bă, gămești. Uite, Băi, bă, are vedeți că e 20.000 modul de la pe glow? live. Asta înseamnă că e modul de la glow. Uai, uitați-vă What the aici și fuck? ea, Vine bă! meteoritul Mamă, ce peste mare ei, se băi. face Ia, aici. Bă, vine meteorit. Nu, bă! Nu. Să distrugem apa, boi. Schimba papuc, schimba papuc. Gata, s-a distrus. Ia, Aoleu. ce se întâmplă? Mă dus în univers! Mă dus în univers! M-am dus la nebuni. Și eu. Mă dus în univers să Da, moară da, 100 Jaxana. de metri. Uai, ia uite! Mamă, Supernova Betelgeuse aici. Să schimbă mapa, îi! Adios, Galaxie. mapă. Mamă, vârtejul în canion! Demo Jordan-ul, Demo Jordan. Băi, ne atrage pe toți, uite! Uite, îi, să morgea în roșii! M-a luat și Battle Nu Pass. vreau, nu vreau, nu M-a vreau. lungit, m-a lungit, m-a făcut Și 4 metri. și pe mine! Gaura neagră lui Michael Jackson. S-a dus să Fortnite-ul, băieți! La el. S-a dus să Fortnite-ul, gata! Nu mi cați mie arată că nu uita să dați 100 din acolo acolo. Ăsta a fost, gata, nu mai. Și ce Eu s-a văd întâmplat? doar acum. Credit, Gata, uite, băieți. credit. Ne-am întors season-ul 2. Ne-am Și întors. se dea acum mesaj de end de Fortnite. Gata, s-a dus. Adevărat. V-am luat banii, v-am luat tot, s-a Pe dus. ecran delete de Fortnite. Noi plecăm în Mi-a apărut loading, loading, loading. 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 Gata, ne-am băgat. Eu am meca la negru. Și eu. Și eu. Nu dați spoiler, băga mea. Dăm monitorul, Ced. Măi, la Toxic mici, Kids, băi. uninstall Fortnite. Mamă, 21.000 pe live. M-a băgat cu galaxia care ia uite un ochi, zici că e ochiul lui se vede. Asta și boule. Nu dați spoilere. Te fut. Mie nu mi-arată. Nici mie. Ai o gaură Uite, neagră, mă. ia uite gaura neagră, să bagă mapa nouă. Asta e gaura neagră. Să bagă mapa nouă. Bă, Exit, dați exit. Se bagă Auzi-l mapa acum. nouă. Auzi acum. Exit. bă. A, aici a fost end-ul de la Fortnite, mă, gata. Trebuie să dăm exit. Exit. Bă, Păi, dar îți dă cui din Bă. Fortnite. Hai, Da, păi trebuie să ieși din ce Fortnite aveți. și să reintri, trebuie să reintri. Nu? nu vreau să dau exit, poate să mai întâmple ceva. Nu se mai Băi, întâmplă. n-a zis că e available. Idiotule, nu se mai întâmplă nimic. Știi, mă lasă să mă loghesc pe Dă YouTube. pe exit ce are, da chiar bă, dă pe exit. Idiotule. Este așa, Bă, poate să dăm mai exit sau nu? Bă, Nu, eu nu dau acum, mai să... Eu am dat, am dat. Bine ești cuvântat. A, da, trebuie m-am să-i prins dai în joc. update. A, da, Da, Hai, gata, s-a dat update-ul? Păi se bagă, da, se bagă sezonul. Gata. Moară nepoții mei cu toți. Corțile. Cu apă. Asta a fost și... Interesant cu aici o să fie. Gata, Nici băieți. 21.000 de oameni pe live, ești Ești prost. 400 de la 100 rupees dacă e Fortnite 3. Ești prost? O sort Fortnite. Nici nu mai merge să intri pe Epic. Băi, mie nu merge să intru pe Epic Mă, mi-a Games. donat Mie un mic de dă roni. loading, mie dă loading. Da, și mie tot loading auzi, îmi chat? dai aici. Gata, mă, băi, s-a dus să Fortnite-ul, ne auzim pe CSGO și pe Minecraft și pe Roblox. Hai. Ced, mă auzi? Da. Mamă, uite, Mițu are 21.000 pe live. Mamă, Mamă, Să Jaxana. dă dracu. Demici la mine jumate se chiar. încarcă cu aia, la mine se încarcă.
Fortnite, Epic Games. Bă, stai că dau restart la Epic. Să fac în continuare. Uite, ăștia au dat Se carcă. Bagă-mă în colfă. Păi n-am cum, numele I-a tău. donat cineva 2000 de euro limițu acum. Da, e Noi am parcă adus full. 2000 de euro cu aia, 2000 de lei. Gata, m-am băgat. Mie și să închin. What the f... Ce zici? Poate mai cer și eu dată Epic Games. Ia. Poate ne-a dat delete la Mie îmi dă telefon. eroare, mie îmi dă eroare la Fortnite. Mie îmi dă Face Fortnite Pe live. mine m-a băgat pe Fortnite, pe mine m-a băgat pe Fortnite. Face Fortnite live, bă. Să mor tu, Fortnite. Da. Fortnite. Are 35.000 Fortnite și Mitsu mai puțin îi ajunge. Mie nu mi pare. Ba da, uite. Bă, da. Eu, Pe mine m-a e băgat pe negru. Fortnite. Și apoi ăștia dau delete la Fortnite. Ce pula mea. What? O să dea delete la Fortnite? Nu mai este să nu știu, gata. Îmi apare sing-in. Pe mine m-a băgat pe Fortnite și mi-a băgat ăsta. What? Ce? Aia. Running. Gata, s-a dus Fortnite, nu? F, Bă, nu mai merge. Uitați-vă în partea, vă dau partea. Da. M-a băgat pe Fortnite, Uitați-vă ia. pe partea, repede. Ia, hai să vedem. Nu stați că vă dau acum. Da, Uite. Bă, Ce Păi m-a băgat pe Fortnite, nu știu. Tu ești să checking for updates. Păi o să descoată că n-ai update-urile. N-ai exact. Uitați-vă. Hai să moară nepoți. Ce m-a scos de Ia, acum mă pe conectez cont? pe Fortnite, ia. Bă, da, Mă mai deconectase de pe cont. Ce pe mine m-a Vezi, nu deconectat? trece de checking for Alo, update. bine, update-ul Dragoș. îl facem noi. Uite, nu Și că știu, n-are au zis aia pe cea la Fortnite. Press F to die Fortnite și că toți F. Pe pune, hai să apăsăm. Nu mai merge contul, what the fuck? Nu mai merge. Și am schimbat ăștia de la Fortnite. Eu, mie mi da, s-a da. blocat loading-ul de la Epic Games. S-a dus Mie Fortnite. îmi arată Deschideți verify, echipele, și hai. ce? Lol, bă. Hai, repede, deschideți Gata, m-a echipele de conectat. Fortnite. Ne-am Să băgat. dus la Fortnite, băieți. Lasă, mătii. Mamă, păi plâng să mă răjana dacă se dus la Fortnite-ul. Și eu. Eu nu mă dor în pulă, să nu spun. Bă, păi de ce trebuie să fii Lunch la Fortnite, lunch la Fortnite. Da? Da. Mie nu merge să dau contul. Merge să-mi bag Mie îmi dă contul. tu lunch. Sign in, îmi zice sign in, De stai. partea. Și mie. Eu? De partea. Ăla care a dat launch. Eu. Atac crash server. Uite, acum dă tu running. Singing fail, să program precis Dar play. cei de la Fortnite și-au pus poză cu negru. Ai, să program la vei, băiat. Doliu, pe amurit. A pus poză cu negru la... Da, au pus poză cu negru, uite-te. Uite ce am trimis eu pe acum. Pe asta ce-a trimis Nu, mai Pic. gata, s-a dus Fortnite, cred că s-a dus. Cred că s-a postat. Cum ar fi? Sper să nu se ducă, mă. Cum ar fi? Ar Bă, fi Ar fost fi tare rău. rău. Bă, nu merge. ce-ar fi tare, mă, ce-ar fi tare? Gata, stai că pot să mă loghez, Săracu, pot să mă Zibicu. loghez. Stați puțin că pot să mă Mai avea un loghez. pic și ajungea și el să câștige o Îmi intră în Fortnite, mâine. Dă partea. De Dă dui, partea. de dui. Nu merge. Dă-mă partea futus. Tu ești Nu se mai vede. rebelion? Da. Suci? Nu. Nu merge, ci că contul nu merge. Mi-a zis că contul nu merge, bă. Uite-l. Loading. Loading. Loading, să moară și Roxana. O să-ți dea checking for updates, așa mi-a dat și mie. O să-ți dea checking for Nu, mai updates. gata, cred că ăsta e endul. Mie îmi dă Da, verify. nu, s-a terminat, gata. Uite-te partea. Uite-te la ce pornă. Stai, Ia? uite. Toți copiii de noi acum plâng de Hai. depresiv de Twitch, vin, bă. gata. N-are mă cum. Ba da, are cum, de ce să n-ai băcut? Ba, da, s-a Nu, desfințat. bă, ăștia au bani. Da, mă, îmi spuneți moi Bă, că... apăsați toți F ca să fac un mim. Da, eu nu mai am pot loga pe cont, s-au șters toate conturile de Fortnite. Îți dai seama sărace copii care au conturi cu sculul Au și... băgat N-are- 1000 de euro pe shop. Bă, Mamă, sunteți coaie- proști, n-are cum să se iau, că au fonduri, n-au la S-a blocat până și Twitch-ul cu aia, a dat crash Twitch-ul. Uite, îmi dă Da, loading. nu. Checking for updates. Wow. Mie nu Toți merge. F. Da, nu Asta merge. să fac mim. Vă merge? Ce pula mea sunt? Stai că... Bă, Nu mai merge Twitch-ul. Ești live? Ăsta are... Să dusă și tu... Da, sunt. Gata. Să dusă și Twitch-ul și Fortnite-ul și Minecraft-ul. De la live-ul meu? nu merge mă checking for update. A, rebelion faci live acum? Nu. Te-ai învățat acum? Bă, nu Are merge. ping IQ? Yo, sorry, the service is temporarily Da, și la fel, unavailable. la fel. Please try back later. Ok. Bă, de ăștia de la Fortnite nu mai dă Durexit. Bă, îi dau puncte la live ăștia. Da, sau mai văzut? E Nu mort, mai, da. e mort, rip Fortnite, toți rip pe chat, rip. N-are mă cum, că ăștia Nu îți se dau dusă. banii înapoi. Nu se dusă Fortnite-ul. Te lasă în suspans, exact. Cred că la 9 jumate le dă drumul. Uite ce-i de dulul ăsta.
vreau să mă uit pe periscop. Bă, uitați-mă pe live. Nu lasă în suspans să credem că a murit, că vor să se promoveze. Deci ești un Ce live. prost Vă e arăt cu. eu aici. Ia Ei, uitați-vă la categoria Acum Fortnite. de doliu, mă, frate, ai să... E doliu. Băi, zi, uite așa, Clodonec. Mie mi-arată verifying. A picat Twitch-ul cu aie. Mie nu mai merge pe game, să mi se încarcă în continuu. Și mie, și Mie mie. merge pagina A de picat și Twitch Twitch. Eu Fortnite. intrai în Fortnite. Uite, îmi dă e-mail-ul de la Fortnite. Ia, Da, bagă. păi nu, ești, dar degeaba. Nu, degeaba îl bag, mă. Da, mie nu Acolo merge, cu zice, aia. try again. Eu cred că Try ăsta de la back. Fortnite ne trolează. Mamă, se uită 1.6 milioane de oameni la Fortnite. Deci eu chiar cred că ne trolează Vai, extrem ce de pară. maxim. Se uită la ei pe live? Uitați-vă la Antidot. Nu mai merge să dea like la Fortnite. What? Nu merge să-i dai like pe YouTube la Fortnite. E clar, cred că au blocat. plătit și YouTube Opa. acum. Da, gata, băieți. Gata, aia. merge live-ul de la Fortnite, cred. Mie nu merge să-i dau like. Nici mie. Ba, merge, mă, eu-i dau, Mie uite. nu merge. Ba da, mai merge, dar mie merge. Poate, mă, mie nu merge. Dar nu se închide, mă, ne fac ceva troll ăștia, ajută mie. A ajuns Mitsu să aibă mai mulți ca Max Infinite. Pe bune, bă. Și că mă aproape mai mult ca Fortnite, ești nebun. Boom shakalaka. Nu, Ce bine îmi pare, Cât băgăm are și Mitsu? Mitsu Ăștia de la Max Fortnite pur și simplu. Ba nu, e mai fain Max Infinite decât Mitsu și clickbait-ul. Băgă share că Max Infinite nu face clickbait așa de mare. Dar nu Nu e mă, el nici mie nu face. Adică degeaba poschetar Max Infinite. Nu, mi se Păi pare. și de ce nu se uită așa de mulți la Max Infinite? Pentru că el nu face doar Fortnite, Mitsu numai Fortnite face. Exact, și clickbait cu Fortnite. 46 fără să avem posibil nou Fortnite. Așa de la Fortnite au lăsat asta, așa curvă. Link-urile și toate cele. Băi, vedeți că se mărește asta albastră? Se mărește pizda, mă, de ce se mărește? Uite de la Fortnite. Glumesc, mă, glumesc. A, nu, o are în reluare. Ia, te are spizeră 900 pe live. Păi, logic că fac ăștia cu Mari. calitate mai mare. De ce nu te-ai tăi? Da. Spizi face doar... Nu le-am zis acum. Uite, Dan TDM are 105. Băi, ne fac troll sigur, adică nu au cum să ne țin așa. Uite, bă, cât are Dan TDM, ești prost? Cât? 115.000. Băi, și nu face Fortnite? The Diamond Minecart. E un YouTuber Dar asta de e cu străinătate. Minecraft-ul cu aia. Da, dar uite cât țări pe live. Cu aia Este mă așa. Pe E PS4 forță. nu mai există Ai și Fortnite. Cum n-are, cum Dar n-are. vreau că face Îl băgăm pe Snap în loc puțin. RIP Fortnite. face și Fuse. Ken. Face? Nu, face mă, ele deștept. A, uite-l pe Berry asta. Barry Allen, ce pula mea. Uite, Da, da. RIP Fortnite, RIP. Ba nu e, mă, nu e RIP. Deci a picat Stai Twitch-ul. așa. Pică Twitch odată cu Fortnite, what? Păi, dar Twitch-ul a de ce picat, Epic pică? Game-ul a picat. Tot ce e... What the fuck? Bă, ștearsă contul, nu mai am cont pe Fortnite. Îmi zice required. Nicio. Ce? Îmi zice Ne-aș required. tuturor Ia, intrați. conturile. O să fim defaults. Ia. Silent Mamă. Field, what the fuck? Cum are 4 să milioane bagi să pe- te bani să... Ce-mi dă... A postat acum Intrați 16 pe secunde Games, pe bă, Salut, Fortnite. Snappy! Uitați-vă, bă, la un băiat din străinătate care face live că zice că șterge toate conturile și toți reîncepem din nou, default. Deci că e un fel de Fortnite 2. Păi este Fortnite-ul cu aia. N-are Da, cum și să- ce începe Trebuie dragi. să Am dea postat pe banii. Instagram, am Trebuie să postat dea pe Instagram. banii. Ia, stai să văd. Au postat poze negre pe Uitați-vă, Instagram. uitați-vă, stați puțin, uitați. Nu Trebuie merge. trebuie Nu mai merge contul pe Și la dacă zice că Au pus te trei poze să te negre pe sinucizi, Fortnite. tu te sinucizi. Insta. Stai. Press F to pay respect. PSF tu... Stai. Stai. Nu, Bă, că veniți pe Roblox să jucăm Murder Mystery. F to delete. Băi, Rafael nu dă 2 exit. Să nu fură 3. Ia atunci mai dau. Rafael nu dă 2 exit, băi, Rafael nu dă 2 exit. Bă, de doi. E Cătălin tale în live care și se joacă mai Să slab. mor tu că se ștearsă Fortnite-ul de pe Ce Instagram. mă? E Cătălin tale în live și se Bă, la joacă Cătălin mai talent, bap. Face Fortnite. Face mapa nouă din Fortnite, uitați-vă. Oh, Uitați, o face, e Cătălin talent. Face simplifică. Ia. e fort. Uitați, face. Bă, 3 poze noi puse de Fortnite pe Instagram, negre. Da, mă, știu. Negre. Ma, Ia uite-l pe Nechi în chat la Cătălin. Press F în chat pentru Fortnite Dead. Bravo. bravo, Scrie bă. jumătate Ce mă bălte? Ce că mă bea, mama. Ce mă bea, mă Mai bea mă tamare rom. Ce? Hai pe Nu știu, Roblox, mă, nu aia. mă fac, mă. Marcu. De la Poate- Imogen? Băi, Mai să bea mă susține- tamare rom. Acum pe bune, băieți, nu uitați, dacă... Ce scriu?
Donald a pus niște dale așa cu bye-bye și o inimă. Wow. Ia-ți sticlete ca animal de casă. Bă, ăla e al meu. Eu mi iau pe ăla să nu fur trademark-ul. Da? Da. Dar n-au mă cum să ne lase așa. 130.000 să uită. Bă, Mă zic eu la 9 jumate. La 9 jumate. La 9 jumate. Bă, face simplisul, cică. Simplisul, bai să-și bag pula, răbani. Amuzant, fanule, simplistul. Amuzant. Da, la ce să mă uit. 4. Băieți, plistul pe aia shop ca să putem să jucăm Fortnite. Da, totul e de la bine în sus. Băieți, i-am dat țeapă lui soldatul, salut. Am ieșit din cofă, salut. Ce ai zis, mă? Ce? Țeapă, pa? Am să... Nu-i de Fortnite contul, e de Epic Games. Și că asta e noua iconiță de launch. Care? Asta. Bă, Care n-am nu știu care e treaba cu el. Bă, dar sper să nu ne bagi default pe toți, că n-au cum, de fapt n-au voie, Nu mă. merge contul nici pe site. Uitați, Îți dă refund la tot. uitați ce a făcut un prost, mă. Dar nu-i Fortnite, uitați în dreapta around-ul, gen cine a Unde? dat tweet-ul. Vă dau poză. Mițu a crezut că e Fortnite în prima oară, după, uite, TSM 0. Ce rat. Băi, ce rat. Și ce facem acum, băieți? A, Hai să stăm, uite așa. Zexrow. E un jucător. De la TSM, Zexrow ăsta. Explicați și mie ce facem. Stăm. Uite, stăm. Uite, stăm, ce faci? Uite, stăm, așa. Ăsta se joacă Minecraft, n-are nicio treabă, Cătălin. Băi, pe Cătălin talent de arme Frate, pe el. vedeți, el e arhitect, face construcție aici. Jacob, Da, deci n-are rost, adică... I'm about to get in. What ce-a făcut Instagram? Nu merge contul de Epic Games, vă merge? Nici mie. Nici Cam o să vezi mare țap, o ștergi conturile, tot, poc, salut. Asta am zis și eu. În cazul ăsta, cine vine la Minecraft Wars? Au mai pus 6 poze negre. Da. Încă 3, pardon. 3 negre. Încă Încă 3 trei? și un video. Și un video. Ce video? LOL. Video cu aia negru. Cu aia Ce, mă? negro. Cu Mai negro. negru. A pus Negro. negro. Ce zici negro? Vă mai zic eu că bagă poză cu poză până ajunge la mapă. Pot să jur. Am mai pus încă o poză neagră. Bă, cu aia mă sperie, pe bună cu... Pune poză. Acum are poza Fortnite cu aia neagră. A, da. Pe- Da, Epic voi nu Games. v-ați gândit că poate încearcă să ne Epic transmită Games. ceva sub formă unui cod? Încă am mai pus una. Da, chiar codul morse. Interesant. Codul mort. Bă, dar stai puțin. Dacă pusără numai poze negre, mă. Codul morții. Și după pusără în mijloc aia. Da, pe ea așa o să rămână. Nu Aia rămâne, nici mai pus una, nu mai e în mijloc aia. Ești Ce a prost. zis codul Ba bun? Nu da. mai e în mijloc. Ba da, e Ba, tot în e mijloc. idiot. Codul Dă refresh. A dat refresh de 3 ori. Ah, Și și la la fel. fine e. La Mitsu nu e. Stai, mă, stai. Uitați ce comentarii pun. Bă, futu-vă, copii. Bă, voi vedeți ce au pus, gen, uitați, intrați aici pe pagină și vedeți că gen e tot background-ul ăla și video. Până acum vorbiră, mă. A, da? Somnișor, bro. Bine veniți. Mersi, frate, mersi. Mi-e somn, lasă-mă. Am pe voi și pe Epic Games. Că m-am... Chiar vreau să-i văd reacția la Drolby, mă. Că What to do i-am now? luat banii. E tank, e tank. Want log in? What to do? Toată lumea, live cu racheta, live cu racheta, live cu racheta, live cu racheta, live cu racheta. Nu, ai Sevico nu e. Nu, mă, Lol, nu, pe ce ce sens, mă? Mamă, e typical gamer, are ce mai mulți. Sincer. De ăștia care îl urmăresc, 400.000 pe live. Bă, ce se Păi și doar că mă juca cu Ce Lego. se întâmplă? Ce se întâmplă, bă? Avem 9 poze deja negre de la Fortnite
tot negru. Cred că, deci e primul joc în istoria jocurilor care să facă așa de tare, gen, să facă așa de mare un hype, nu? Are 400.000 de like-uri în 7 minute, o Dar cine a făcut Auzi, Nu știu, dar l-a găsit simplistul pe Twitter. Comandul să fie. Nițane, de ce Uitați-l- o săptămână uitați-l sezonul pe dacă Papanaș se cum Fortnite, scrie să facă și mai mulți bani. chapter. Mamă, dar aici... Eu știu, nu știu de ce. Zic și eu. Zic și eu, frătere, nu. Mai tu nu, habar n-am. Nu cred eu, nu cred. Adică nu știu, dar ar fi cum... Stați băi, puțin. Zi, Obițane, hai că ne uităm. Ce se întâmplă? Nici eu nu știu, că toate serverele sunt offline, gen. Și ne-au scos conturile. Hai pe Roblox, voi uite-te voi instala Fortnite că revine dacă te uiți în nouă poze pe Insta și în mijloc cercul ăla mort. Rip Da, Fortnite, mă Rip știu. Fortnite. No, what? Cosmin cu 1 euro. Haide în capitolul 2, să sperăm, brodere. Să sperăm. El are tot Fortnite. Sucă pula, Sperăm tine. că aveți noi capitolul 2. Capter, mă! Capter! Stai puțin, vă iegeți pe Twitch sau pe ce ziceți? Oh, lol, ăștia au prins eventul fix în... Dar pe mine nu mă bagă pe cont. Capter. Da, așa se scrie, mă, chapter. Nu, capter, Nu e cu H a puteră. Altul. Nu e, mă, cu H a puteră. Ba da. Băi, și ăsta ce e, mă, așa prăz, mă? Bă, m-am enervat pe ăștia de la Fortnite. Să facă ăsta și el. Și că am murit simplist, uitați-vă pe live-ul lui, băi. Muri simplistul, ei. Ce făcuși, mă, simplistul, odată cu Fortnite? Îți facem odată cu Fortnite-ul cadavru. Te bate, mă, ta. Papa Fortnite, bă, sper să nu. Asta e. Muri Băiatul simplistul, ăsta să a fac cu exprimă ecranul. starea tuturor copiilor de 8-9 ani când află că se șterge Fortnite-ul. Cine? Zici mă, cum o să Se facă fece. Mie mi se vede negru, mie mi se vede negru live-ul ăsta. Zici mă, Păi Petre. asta e faza. Ah, lol? Petru plânge în cadă. Shit, hai că vin la tine, ne luăm în brațe și plângem amândoi. Mă duc. Că e, nu prea. Deschideți repede Twitter-ul. Mamă, are 2 lei N-am mic ăla. Twitter. Fortnite. E. Și că Elon Musk... Un milion de oameni se uită pe Twitter, ei. Stai cum mă uit pe Twitter. Parcă vezi că... Hai că cumpără Elon Musk. Bă, dar cine nu-și permite? Ba Ba, da. E. Așa, ia să vedem. Bă, ia bani de buzunar. Then, Fortnite. thanks for playing. Thank you Thanks for for your playing. money. Fortnite. Permanent downtime begins now. Facem Băi, Cică, thanks for your money, mă. Thanks for your money. Boosteroid ăsta. Ia, al se... Bă, dăm link-ul, chat, te rog. Haide. Numai Fortnite-ul știe, mă, ce e acum. Nici ei nu cred că mai știe ce să mai facă. Da, probabil. Eu nu știu ce se întâmplă cu Fortnite-ul ăsta, da. Nici eu. Ăsta intră în Fortnite, uitați-vă pe partajare. Lol. Știu, poți să mai clipui. A intrat. Alice, PGB, băga mea. Ce Mamă, frumos dar e ce Robin. față are, mă. Lipsi, mă, nu. Băi, știu că fac mișto, mă, da. Că așa. Asta a făcut poză la Robin sau Asta la are filmat. clip. Cu ei să mă răștești, mă joc rău de tot înainte, chiar că... Hai că v-a luat la toți banii. Sper să nu. Dar Fortnite ar intra primii, deci. Ce mă, Chiar asta bă, să la e ce au Fortnite. trimis Și ei? că peste 5 minute ai Smith-ul că se Păi eu lansează. ți-am zis, prost. Peste 3 minute, mă, la și jumate. 3, scuze, 3. Proști sunteți. Dar nu înțeleg de ce nu merge. Thank you for playing Fortnite. Ca la Bing Bong. Cum ar fi, bă, să ne dea la toți toate skin-urile din Fortnite? Hai că ți le da. Aș fi Ar fi. toate din toate 10 sezoane. Pur și simplu să nu mai Să mi intereseze le- banii. Cum ar fi să nu mai intereseze banii și pur și simplu să ne dea toate skin-urile? Da. Ar fi nașpa. Ba Dar nu, nu, ar ar fi interesant să dea, nu știu, ocazia să le cumperi, oricare vrei fi. tu. Dar a intrat simplistul, Că dar o să mai n-am mai murit. finanțezi un al doilea joc, gen alte skin-uri care Da, să bă, fie chiar că. probabil mai diferite. Sau, Da. măcar să te lase să alegi un Sau skin din toate să-ți care dea- există. Să-ți dea toate skin-urile. Ar fi alege- ciudat, dar... Bă, mai e și duminică ăștia, duminica să ne pun în Eu aș alege suspans. Gultrup. Să-ți dea toate skin-urile și la aia care îi-l au deja, skin-ul ăla să le dea Bă, ăsta. bă, Pingu, astea sunt fake, mă, pe care le-ai trimis și eu. Am spus dacă cred ăștia. Ce scrie, mă? Mi suși băieți? Da! Oh.
Oh, Thank you for playing Fortnite, you are very Ieți-ne sus, mă, știu. wonderful. Mai sunt 2 minute. 2 minute? Oh? Și mie tot nu merge să clipă conf, tu zburam, mă. Redirecting că mi-apare. Toată Păi, lumea două e minute, pe mă. chat. Mie îmi dă... Morți-mi. Ia uitați-vă la asta. Mi se carcă, uite așa. Unde? Stai așa că acum... Ce bă de eroare asta. What the fuck is this? A fost până și în lobby eventul. Bă, frate, Să bă, mor tu cel că mai- fă și cel mai în ciudat lobby. sezon. Da! Ia. What the Bagă fuck? pe Mițul, bagă pe da. Fortnite, pe Mițul bagă pe Fortnite, ce? N-are cum. Nu sau ce Nu, cu aia, ca serverele. Am ce a fost făcut ceva și am dat din greșeală Ctrl Z. Nu îl bagă boule pe niciun Fortnite. Uite-te! Aia apare checking for updates. Poate merge pe telefon, poate merge pe telefon. Da, ești. Ești mai Hai că deștept de... da. Cream că ești mai deștept. frumos jocul. Sperăm Bă, să a vedem... fost frumos cât a durat. Adică mie mi-a Hai, plăcut. vorbea Hyper. Băieți, nu știu cum să vă zic, dar a zis-o Donald Trump. Ce a zis? Ce prost. Ce prost. Bă, îmi dă singhin în Fortnite. Ia, stai că dau. Mie redirecting. Login. Mie că dacă închide Epic Games nu se mai deschide. Aha, Hai că ți-a dat singur. singhin failed. Singhil, mă. Opa, au pus story. Aia cu copii la aparate a fost de la mine. Ia să refresh pe Ce E o gaură neagră. Băi, tu îți dai seama ce mare e eventul ăsta? Bă, zice ceva, zic ăștia ceva de trailer. Ce trailer? Nu știu, zic ăștia pe trailer. ăsta de la... Să bag copii la Băi, aparate. uitați-vă, băi, uitați-vă. Merge... A dat cineva poza asta. Merge... Pe un server de Discord. Merge... What? Live-ul de la Twitch pe Fortnite. Ăsta, merge Twitch-ul ăsta. Ce prost ești chiar. Bă, Ce ai mai pus? Ce prost. Merge live-ul de la Fortnite pe Twitch. Văzui. Deci e o gaură neagră și o să se întâmple ceva, asta e clar. Bă, dar e prea mare eventul și nu-mi place să ne țină în suspans, că e și Gaură, duminică. da. Curul. Asta chiar voiam să zic. Da, deci e o gaură. Bă, dar Neagră. mi se pare ceva ciudat aici. Că e neagră. Bă, dacă închideau Fortnite-ul, spuneau, mă. Dacă nu mai era Fortnite, pentru că ei nu ne lasă așa în suspans să stăm pe live în Băi, continuu. Ah, fuck! Am Băi, făcut mi o se mare pare mizerie. mie Ce se pare? să ești prost, da, prost ești. se pare mie sau gen se vede Mamă, nu te cred. Deci uite de ce au făcut ăștia la... Păi, deci vedeți? cineva- se vede ca și cum s-ar transforma, dar poate zic eu prostii, într-o hartă. Se transformă. Da, foi. Vezi că se vede Face Metamorfozează. exorcizare. Da, hai mai repede că mâine am școală. Haide că mâine avem școală, bă! sub pula ăștia. Pe cu... E, fac eu, dar nu până atunci. Dar this Bă, looks mă like... piși până atunci. Deschide gura, ne... Și lumea e mai proaste ca tine. Da, zis-o. Păi, Julit. Interesant ce se întâmplă aici. Ești 32 și nu s-a întâmplat nimica. Toți copii. Bă, nu o să mai existe. Ba da, mă, că nu Ia vede uitați, degeaba. băie, și a apărut pe Instagram, deci nici la... Merge Epic Games-ul. Hai, du-te mă. Și mie mersă, și mie Ia mersă. uitați, bă, băie, și a apărut, mamă, bă. Uitați, uitați. Uitați ce poză are Fortnite-ul în dreapta. LOL. Uitați-vă ce Ce mi-a, poză? uite-te, uite-te. O știu pe asta. Yeah? O știu pe Da, asta, asta e mă, de... poză. Ia, Nu merge. Da, mă, o știu, așa o avusesc și eu, mă. ok. Bă, uitați-vă ce v-am dat, mă. Da, m-am văzut-o. Așa o avusesc și eu, mă, nu se întâmplă nimic. Dar mie nu merge, bă. Bă, uite ce am văzut deja de la Fortnite. Ce? Pe ce să În pună? descriere la Insta. Uite, am dat screen-a. Unde, mă? Păi poți să rădă mult. Ah! Ha! Hai că A n-au dat pus asta aici. asta. Am uitat să zic, dragi, băgași pula. Dar cum n-ai făcut textul ăla așa? Inspect element.
Mamă, cu aici, așteptate update-ul ăsta. Cred și eu. Cred că i-a așteptat, știi, după ea, după Roblox. Ăsta și-a pus bandana cu ninja. It's over, I steal your money. Mâine am... Dislike. Nu-mi place ce fac ăștia aici. Nenki, mâine avem franceză? Mhm. N-avem, mă, prostule, mai făcut să mă și în oral. Oral. Morală. Eu uitați, bă, ce zic băieții de la cum au pus, au dat, am dat refresh-ul. În oral, auzi-l pe ăsta. Mamă, ce prost ești, mi-ai făcut să mă uit în orar. Oral. Oral? În oral. Mamă, hai. Bă, pe asta chiar n-am făcut-o eu. Pe asta n-am făcut-o eu, mă jur. Pe asta n-am făcut-o eu. Pe care e diferența? Bă, uite-te la numele, la Fortnite, la pagină. N-are cum. Hai că n-ai făcut. Minte, N-am făcut-o eu, N-ai uitați-vă. făcut să verific degeaba, copil prost. Dau refresh N-ai într-un. cum să Dar facă nici n-am să verificat, facă mi-am bătut joc de asta. Ah, credeam că s-a terminat live-ul. A terminat Fortnite, cu ce l-ai văzut? Băgară story aia de la Fortnite. Ce dracu? Fii atent că ce fac acum. E același lucru. Așa. Bă, și mâine am școală, bă. Mamă, ai școală, bă, ești nebun. E, vin acasă și mă joc direct Fortnite. Dacă mai e până mâine fără. Jucam totul, nu mă las, nu știu. Bă, no offense, băieți, că o să dau asta, îmi pare rău. Mai ales pentru Sebicu, no offense, dar hai. Uitați-mă de Ce, dai poză cu măsa? Oh! Dă-li Da, Clausa. eram pe aproape, ce-i drept. De 2 zile ne ține, nu știu. Da, mă, și eu vreau Fortnite înapoi, te pune. Bă, frate, și 36, de ce ne dai schimb? Hai mă, Da, că vine da, școală! Scuzați că Adevărat. lucrez la Epic Games și v-am mințit. Bă, măcar sâmbătă seara dacă se întâmplă asta, nu acum, Cine-i mă. fondatorul? Cine-i fondatorul? La Fortnite? Tatu. La Fortnite, mă? Da. Iceberg Colongning. Ia, hai să mergem să luăm jurăm pe privat. Hai mă, scrie Fortnite. Fortnite România, uite, înjurăm părția de aici. Uite mă cât sunt pe Fortnite România la discuții. Ia că vreau să intru să-i aud cum vorbesc toți. Eu am bani. Tatu, uitați-vă pe el. S-a dus în Fortnite-ul. Să moară, dar asta nu știu ce Spamează, treabă, deci în continuu oamenii spamează pe chat. Asta Andrei 2006 F. Deci toată lumea spamează F. Toți se uită la Mitsanki acum. Au postat ăștia la Fortnite un videoclip nou Ia. Pe ce? Ok. Eu te pe bau. canalul lor. Hai că au postat. Hai că au postat așa. Mai băgut și să verific. Hai Bă, că dar au- nu mai ziceți, mă. Descriere. Își... Ah. Au pus alt thumbnail. Uitați ce thumbnail a pus la live. Ia. Au pus alt. Bă, frate, bă, chiar cred că se termină fără. Asta e. Da, se termină. Se termină pe măta, că am băgat bani. Nu mai minți, bă, se Ia vede uite-l, clar. auzi-l pe Kid. S-a terminat Bă, pe și amata, eu- că am băgat bani. Bă, și vreau să-i cumpăr lui ăsta contul azi. Hai că ți-l dădeam eu. Mamă, ce au găsit băieții Nu se ăștia. termină, mă, băieți. Hai de capul meu, hai ce... Imposibil să se termine cât timp jocul ăsta câștigă mai mulți bani decât câștigă aproape Bă, toată ce România. glume, bă, uite ce glume au fac oamenii pe Twitter, uitați-vă și voi. Cine ăla e Team the Deathman? Da, Da. da. Mamă, asta. Da, cred că e mare troll, mă jur. Mare gata. E troll, mă, că dacă Uite murea ce- Fortnite, tu ziceau, mă, nu ne lăsau așa. Uite ce arată timp, uite ce arată. Taci, că e important. Pingu, mai știi că noi în fiecare dimineață când se băga sezonul stăteam, nu? Ei bine, se dădea drumul la serverul la și 40. La 45. Uite, Da, uite, 45. Da, peste o oră și Băi, 45. asta e A mapa reușit să nouă. intre Stifiu. Du-te, dracu. Băi, Nu asta e e- el, mă, proștilor, Nu e minte asta. poză, mă, nu Uite în e... stânga, sus. A, da, e Mițu. Băi, asta e mapa, vă bateți joc de mine. Nu, în primul rând e alt nume, în al doilea rând e și Mițu. Și Dar am știu că nu-i Tifi în pula mea.
A reacționat Tifiu la Mitsu. Nu, lol. Hai că deja... Mițu la Tifiu. Au reacționat Eu ambii la văd că ambii. webcam-ul lui... Bă, Face-Way, vreau să mă... Să joacă Face-Way! Bă! Zi! Uitați-vă pe live la Fortnite, a fost gri. E gri-negru. Băi, am mi dat... mi pare că... Opa, gri, se uite, întâmplă fa- ceva. Face flash-uri gri. Păi da, mă, fac de mult flash-uri gri, mă. Uite-te la Mitsu. Uitați-mă la Face. Vezi, încă nu e aia Way. pus. Se întâmplă ceva. De mult fac flash-uri gri, mă. Dar sper să facă în continuu, gen... Din ce în Păi ce mai Face-Way mult. se joacă alt joc, mă. Păi știu, se joacă Call of Duty. Uitați la asta cum arată asta. Pe ăsta nu l-a scos încă. Bă, coaie. Păi pe niciunul dintre ei nu-i scoasă, mă. Dacă nu-i dă drum exit, aia e. Nu o recunosc. Parcă văd că toți au banii aia care au ieșit. Le șterge contul. Nu știu ce se întâmplă, dar nu mi se pare. Uite, un zis codul morse. Mam, codul borsic. Codul boisec. Bă, nu miroase bine pe aici. Ba da, mă. Păi nu ne lăsau așa în suspans, mă. Neveu râde, n-are probleme. Neveu cântă pe live. Special pentru alegeri, Uite, deci am băieți. rom Dați, mă. Fu, chiar că fu. Nu că eu mă bag pe chill. Închiseră live-ul ăia de la Fortnite. Serios? A, ba nu. Oprește-mă, mamă, ce ascultă ăsta. Bag un Spotify, un X Tentacion bag acum pe Spotify. Cât ori mai ține live-ul? Nu știu, dar nu îl mai țin mult, 100.000. Cred că se întâmplă Cred că și până la bag 45, cred că până la și 45. Dar n-are cum, bă, să închidă, mă, n-are cum. N-are cum, mă, dacă îi țin live în continuu, nu o să-l țină până la nesfârșitul lumii. Da, nu, zic că n-are cum să termine Fortnite, mă lasă viața, gata. Păi nu se termină, mă. Nu se termină Fortnite-ul, stați calmi. Nu știu ce să cred. Eu îmi băgai muzică, ascult și el. Spotify. Nu mai știu ce să mai fac. Și-a dat tică. Hai că bag pula nu muzică pe tactul. Da? Bine. Ce a zis? Așa. Ăștia ne dau troll grav. Ce pula mea zic? M-am dus în Academie, slav, să bus. Am fost în rățuiți de 4 ori, da? Dar n-ai fost în main. Ba da. Ba da. 3 ori în main. Ba nu, de 2 ori main și de 2 ori academic. Să te ia de draci cu aia. Lizzy e fată, de fapt, care nu e fată, Nu, e finalul, mă. E fată băiat, e de la. Cât e? Fată, băiat, m-a Ăsta câți membri are de curiozitate? Că știam. Mitsu și cere și 10 euro pe lună. Are mulți. Cum ai văzut pe Fortnite câte 10 milioane de dolari ca să ștergi toate videourile de pe canalele Că invaders. Si de acord? Stai mă puțin, eu mă uit înapoi la event, că poate se vede ceva acolo.
cum ar fi să vină ăștia de la Fortnite? Bă, dar nu puteți umbla în fișierele jocului să vedeți ce acolo? Tu Bă, dar visezi? chiar, bă, chiar că nu puteți intra în fișierele jocului care știi, care le are. Nu! Bă! Să încerc să-i dau launch? A, Hai. dar nu m-a logat pe cont. Păi, uite dacă mai rămânea ce se întâmpla. Doar mie mi-arată redirect. Ce se Bă! întâmplă? Ce? Da, bă, că nu e așa. Nu e așa, mă. Ba da, așa era cu eventul. Da! Trebuia să Așa rămânem, era mă. și când te uitai pe live-ul de la turnee. Îți Trebuia să băga rămânem, asta. mă, trebuia să rămânem. pe Uite, joc, uitați-vă la 11. Da. La cine? Ce? Că îți dă cum era la turnee. Ce asta? Să te joci cu ăla sau dai next. Ia. Uite-te la 11. Și uite, galaxia cum s-a mărit, gen, uite și Da. stele. Cred că se creează altă lume. Că înainte nu erau stele. Mă, uite, să-mi pe Fortnite 11. Unde, mă? Bă, ăștia șterg Fortnite-ul cu aia. Nu, Asta e. ești prostul. În primul rând ăștia ar da banii înapoi, gândește-te că pentru aia care aveau Arcana Glider și l-au dat gratis, după le-au dat 1500 de V-Bucks. Ba nu, mie nu mi-au dat. Da, dar V-Bucks și nu-s bani. Ba da, știu Ba că da, au sunt dat. 15 euro. Bă, mă bag, Asta mă bag, sunt lasă 5 dacă... Ei și-au băgat în Fortnite. Dar cum l-a băgat mă Ponse, Bă, mă, da. el era Stai ce puțin. rămăsese. Nu ar lăsa ăștia pro playerii din Fortnite cu care se înțeleg ei bine, mă. Gen, Exact. uite, FaceWay spune că waiting for server to be up. Ne dă SB cu frate League. Știe și Sway, mă, Să ceva. înțelegi bine cu el de la Fortnite. Fortnite. Ia să-l vedem pe Max Infinite să joacă Hitman 2. Mare troll ce dau Bă, ăștia chiar că pe- ia, uitați-vă la Max Infinite. Nu știu Max nici Ping numele, ăla Ping. care făcea... Ala. Uitați-vă la Max Infinite, crămasă. Are... Da, mă, uite. 300 capet. Eu v-am zis să rămânem, mă, dacă sunteți proști. Uitați-vă în stânga că Luanzi nu e prea cu hai. Da. Peli, John C, John C. Default, Peli e banana, nu? Da. Că am înțeles, dacă da. Și ultimul Bă. player one. Nu, n-are Adică cum, mă, el. frate. Că... A zis, i-a zis lui ăsta, lui Max Infinite, uninstall this game. Și scria Și uite, în stânga Fortnite, sus arată 7%. Fortnite ăsta. O fi ceva cu... Să dai Bă, mie nu mai merge să mă loghez, mă. Mai era gluma aia că sezonul 10 e ultimul. Bă, știi că mai era gluma aia că sezonul 10 e Mă, dar stai puțin, la Fortnite de ce nu a apărut chestia asta, că nu înțeleg. Nu adevărat. Stai puțin că la toți a Asta nu apărut. apare nici la Max. Dacă ei repetă videoclipul, gen, pur și simplu l-au... Păi Da. e, repetat. Se repetă, gen, nu... Ei pur și simplu au pus. Hai, Gen, nu stau, ei nu, ei de fapt nu Nu sunt știu, în loading screen, la ei au onzi- filmat la început și după au La repetat. 11 A, am înțeles, simplu să mănâncă pizza pe live. Ia. Da, frate. Bă, dar voi câte live-uri aveți, mă, deschise, de știți? A, De mai intru fiecare. așa, mai intru pe... Uite, iar, uitați la Max Infinite. Frate, ce? A, da, simplism. Bine ați venit Deci la asta Fortnite 2. Că JK Love You Băieți, Abi. bine ați venit la Ai de Fortnite cap. 2. Eu mă uit la 11 așa, Mai mă greu. așa. Ăsta e Fortnite 2, vorba lui Max Da, se Infinite. pare, Gata, Da. jucăm se în mișcă fiecare- ciudat, adică... Frate, ce Fac, facem? Ce ne jucăm aici? Asta, deci gândiți-vă că asta e din joc, nu l-am băgat eu. O sau să ceva. descarci Doar toată trebuie lumea să bagi un cod Fortnite, secret nu-i și îți așa? apare ăsta pe ecran. What? Și că trebuie să bagi un cod What? secret. Ce mai șmecher joc. Și mi-a dispărut și exitul Oricum la are, Pixel. are treabă. Nu, la să- Uite, apar stele, apar stele. Farmăm Sau scor la puțin jocul ăsta, ce? La Fortnite. Apar stele, mă. Apar stele la Unde? Fortnite-ul? Eu nu văd La nimic. București. La nu, dar din ce în ce mai mult apar stele. Eu nu văd nimic. Ia Max Infinite. Care are prostul ăsta acolo se uită. Max Pimpinit. Da, uite, uitați-vă la Max Infinite. Că Max Apare. Infinite se joacă asta cu hamburgerul. Da, Ce pula mea asta cu hamburger? Și uite, mișcă el din mouse. nu știu. What? Fic, Bă, la cine Ultimate vă Troll uitați? e chestia Max, asta. mai Max, și să că revenit pui cu ideea vechi toată de lumea parte. joacă Victory. peste Am murit, 92 de ani. am murit și că... cred că la 8, că la 8 începe un Nu nou pot să stele. mor, Păi da, și doamne. high score și pot să fac 92 de La mii. ce? Am luat, nu știu. Păi dacă văd că Eu nu și se de restează. ce Bă, facem 92 de mii, poate intră în Nu joc. apar, mă, Asta sper și unele eu. se Eu sting, am altele se 10.000. Uite, aprind. are Am 35% în stânga. Da, are 35% ea. Poate intră...
Cine are 35%? Max Infinit, îi arăta ceva în stânga sus. Și probabil dacă crește la 100% Dar nu era aia pasiv. Bă, trebuie să Era rămânem, accuracy, mă. mă, pe Fortnite, mă, oftic. Da, ho, mă, că o să ne bage 43% are. Mie mi-e pare 3. Dar harta din Fortnite va Acum, bă, și la Ăla cual. Cred că începe în 11 minute. Ar fi ceva, mă, cred că începe chiar, are dreptate, în 11 minute începe. Cred că la fix. Osul mare. Că au dat drumul la event la fix, deci. La Licker, că găsiți acolo am găsit la Fire Monkey. Fire Monkey, că căutați Fire Aruncă cu Monkey pe ananas. Twitter. Mamă, băi, a postat 10 pe 20, până 10 de fapt. Păi da, mă, în 10 minute cred că începe, mă, dacă... Mai în școală. 18.000 a Bagă-te la făcut. somn. Mamă, deci Hai. vreau să-l bat. Da, bă, tu cineva oare? Nu poți să-l bați, nu poți să-l bați. Cum să nu? Probabil e chestia Da. de scor. Nu cred, păi uite, am 18.000, sigur poți să-l bați. Dacă depășesc high score-ul ăla, Păi să zic, dacă îl depășești, poate te bag nu în se întâmplă Fortnite. nimica. Nu știu, eu încerc, că e singura chestie pe care pot să o fac, adică... E da. Nu e ca și cum e altceva mai bine făcut ăsta. Da, nu merge să mai mă loghez, mă. Înțelegem că te bate mortal, chiposești. Cel mai șmecher joc. N-ai, mă, cum să depășești high score-ul ăla, mă, de 92.000. Am murit iarăși. Trebuie să ai răbdare maximă, mă. 92.000 și avem 19.000, dar ideea e că oricum dacă mor tot se pune. Normal, da. Și dacă faci 92.000, cred că îți dă în loc la joc, dar nu, asta zice Dar lumea, cine au nu putut să cred. facă pur și simplu un final de sezon cum Eu trebuia, și că până că nu era prea hype sau... Ăsta e mai Bă, hype. sincer, ăsta arată destul de Eu mă pușcă interesant. ăla cu burger, Da, nu exact. știu ce naiba. Adică și un player care nu se joacă Fortnite, cred că e curios. Păi da, eu ce crezi că fac? Eu mă uit. Adică astea negre, așa, ți aduce. Bă, dar totuși asta apare așa... Pe el, Bă, da! S-a abonat la Maximilin, iubesc Fortnite, ca să pe el. Da, Ai de capul meu, ce... Dar asta e din Fortnite? da. Gen cu burgeri și cu astea? Da, da. Da, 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 e prin turnee la Fortnite. Fortnite. Eu încerc, că e singura. Bă, adică eu nu sunt mare fan de Fortnite, că pula la urmă e alt ăsta, Battle Royale, dar ăsta, tranziția de sezon e destul de interesantă. Da, da. Adică ei măcar au un twist la astea, Trebuie să facem scurt. față de alții care pur și simplu dau update-ul și... Dacă mor tot se pune. Și dacă faci 92.000, cred că îți dă în loc la joc, dar nu Dar n-are niciun sens dacă faci 90.000. Da, 100 în mie. E, face și el acolo, să fie. Cum ar fi să primească toată lumea skin-urile cu aia ar fi mult. Dacă chiar trebuie să faci 92.000 ca să dea loc la Fortnite, e greu. Nu mă mai jucat, îi dau în install. Toată lumea. Ia stați vorbim. Cum e, mă, cu nou sezon? Mamă, morță, și-au luat ăștia banii de pe curul nostru și gata. Ba nu, știi că se bagă înapoi, nu? No. Acum se face mapa practic. Păi, bă, dacă te-ai gândit logic... Dinainte, mă, bossule. Dacă te-ai gândit logic... Da, că fac mulți bani și n-ar avea de ce să... Da, sunt... și asta, dar și că gen... ei lăsară live-ul pornit pe ambele, și pe Twitch, unde au 1 milion și ceva de vizionări, și aici. Nu știu, mă. Nu merge Fortnite-ul. Join the crew. Primești sezonul gratis dacă depășești 100.000, 10 miliarde la 100. Ce? Hai, Rick B. Nu poți să arăt. Hai pe Spizi a dormit, mă. De acolo. O tragi pe media. Bă, Spizi a dormit. Uitați-vă la live pe Spizi, mă. Am văzut. Doamne. Au, îl stă pe spate, îl doar la... Bag show-ul solo așa, mă trece și pe mine când... Să dă drumul, mă frumos. Ce? Acum, mă, la 10 fix, 100 în mie se bagă. Max Infinite are 41.400. Salut. Acum am fost la el. La cine? Te bună. Eu Bă, uite, da. mă, cine e La Fiona, membru bă. Brawl Stars, toți. Ce prost e Patrick. În dreapta sus. La snel start. Stau aici, Am sunt început fac cu Curios dacă se întâmplă ceva când... Nu se întâmplă nimic. N-a făcut nimic, aici că a A făcut frumos, ia chiflă în burtă, S-a așa. postat de jumate harta pe oră Twitter. să tot intru, bă. S-a postat cu aia harta pe Twitter. Da, o să bag update la 10. Păi da, asta zic, la 10 cred că se bagă update-ul. În 7 minute. Cred, nu sunt sigur. De fapt, dacă nu s-ar băga acum... La școală, băieți. Bă, dacă nu se bagă Fortnite-ul acum,
N-ar avea logica să se bage după. Că gen majoritatea copiilor se joacă Fortnite și ei au școală. La culcare băieți. Și părinții nu-i lasă pe la 11. Bă, dar la unii e dimineață, la alții după După amiază. Ai amiază, dat da. cu fotosinteza la culcare toată lumea. Serios, câți gigabytes are? Nu știu. Bă, eu Sorry, pot să stau mai târziu, că eu am școală după amiază. Păi și eu am după amiază, dar mă trezesc mâine la 9. Ăsta La cu 8, de fapt, la 7. Eu la 9 trebuie să fiu în picioare, că am nemutat. Fosene. Mama, Ați văzut cum și copil silitor. Bă, ați văzut cum arată noua mapă, ci că noua mapă din Fortnite aia cu... Gen, e despărțită. Toată, știți? Nu, dacă nici la 10 fix nu bagă ăștia să intrăm. Eu mă bag la duș. Ca puta canalii. Și eu puta canal, băi. Dacă nici la 9, la 10 fix nu bagă ăștia, eu am închis la băieți. Mapa asta acum care e, mi se pare mult mai bună. Lasă coi, că îmi trezi la pare greener și atunci am ce să fac. Aoleu, iar începe asta cu green. Aoleu, să-l Bă, bată am apăsat Fortnite ceva. Unde? Pe Insta. Ai fake, bă, Patrick. Ah, stai că-s prost, stai că nu era. Deci prost de când e cu ei, nu mă uita fake-ul, că... Bă, dar au puncte ăștia de la Fortnite, mă. Total pe 4. Au puncte, uitați-vă pe Instagram, au puncte la descriere acum. Bravo lor. Da. De-abia acum ai aflat, ești deștept de dat în grop și gropile dau în tine și acum îți dau mâine cu altal pe 49 am dus. Te-a spart, fraiere. Ia să zic cât am schimbat. Uitați-vă la Spizzy, bă, că se făcut pe lângă chestia aia neagră, se făcut albastru închis. Numai în 5 minute începe. Bă, dar cine e la Proștii mănâncă pizza pe live. Sunt niște caractere din Fortnite. Care scacă pe el? Eu mănânc sandwich, salam. Mamă, am dat o diaree. Hai să-și... Eu n-am mai fost de 3 săptămâni la liceu, mi-am luat scutire să mor. N-am nicio notă, e clar. Bă... În ultima săptămână, în ultimele semestre aveam o notă la mate, așa că... fac o dă și eu. Ia. Dar Spizi cu ce n-ai în conclu? Cu papana și ăștia, nu? Ăla n-a spațial și Cu cheii lui. Când ai ajuns, mă, frate, la 71 de mii, că abia am 59 de mii. Ce? 64 de mii. Ah, ok, am 64 de mii. Mă gândeam, zic, bă, cum ai ajuns, mă, așa repede? De Higgs score. A, ce n-aș că m-am atins de unul dintre burgeri și acum stau mort. Și pierd toți burgerii din cauza asta. Tu nu l-auzi pe băiat X-score, ce-i cu... Oricum, ce-i cu tine? Uite gura canalizai și vorbești cu mine. Gândește-te să fii ajuns la Bă, dar 92 asta a de dormit cu muzica băgată. Să te reseteze de fiecare dată când mori. Păi, mamă, cred m-a aruncat de pe geam. Bă, bune, adică nu... 92 de mii, ok. Suntem aproape. Da, codul scrieți-l gen săgetuțele și cu alea. Ăla-i codul. Dacă v-a scris cineva deja, puteți să încercați. Asta dacă n-ați ieșit din joc. Vezi ce bine că n-am ieșit din
Nu merge. Gata, eu am intrat. Eu pe alta. What? Care era parola la Mie îmi zice contă? că am folosit asta prea Nu mai știu frecvent. ce parola la. Așa stăm, așa. Asta era. Ca niciuna Sorry, best I'll visit. Tu so much. Scrie Singhin. A, nu merge. Sorry, you are visiting our service to frequent. Da, Și nu mie merge. de la fel. Este că e de loading acum. Merge că this service is temporary unavailable. Unavailable. Bă, ăștia care v-a băgat la spate, da? Uite, am dat pata. Îl bagă pe ea, l-a băgat pe Spizi și dă checking for updates. Login in, ia. Sign into... L-a băgat. Pe mine m-a băgat. A băgat. Login in. Ia. Login. Negru. Îl băgă pe Spizi. Și pe mine m-a I-a băgat. dat Black, i-a dat Black. A venit gaura. Bula, Face bula. Ce ratați. Ăsta a ajuns la 91 de Bă, mii. taci că merge, bă, mi s-a văzut lobby-ul. Bă, ce faci? Ce taul i-a dat? L-a băgat iar în ăla. Da, se văzut lobby-ul, mă, se văzut lobby-ul. Ne bagă la pe el ăla cu bula. Bă, m-a băgat. Gata, loading. I s-a văzut lobby-ul, mă. Ia, uite, fii atenți. Bă, uite cum m-a băgat în ăsta, ce dracu e? Bă, ce că apasă pe bulă. Pula asta. LOL, uite-ți un parta. Apasă pe bulă. Pe bulă. Doi. Ia, dați-mi. Taci? Pula mea. Pus la un bur. Măcar, uite, Noi, dar noi... Da, boule, exi. E, mai intru o dată, ce dracu? N-ai cum să intri, mă, nu mai intri. Dacă noi nu intrăm. Bă, mă duc să... Mă spăl, că miros la... Max Infinit făcu high score-ul, bă, dar degeaba. Da. Nu se întâmplă nimic. Am plecat, mă, puta, canal ce... Pa. Da, cu trai, gang. Asta vă și cu Fortnite, vă mulțumesc. A ajuns la 100 de mii, nimic. Ce mai ciudat. A, nu se E întâmplă. 10. Clar, uite la mine, Spizi. Stai că pe full stream pot. E cam târziu, Fortnite-ule. Mâine în școală, bre! Băi, dimineața la prânz. Cum ar fi să bagi mâine dimineață? Păi n-are, mă, cum că oamenii mai joacă Ia uitați-vă în poza nouă. Fortnite-ul mâine. Chiar am crezut că o să meargă. Uitați-vă în poza nouă la Spizi. Adevărat, bă, prima parte e vorba lui Max, prima parte a eventului a fost Băi, faină. ce râde ăștia, ce râde halete ăla la Spizi, pula. Da. Hai de plecat. M-am ajutat. Mereu mă bag la un... Nu, Halet, i-am dat eu bani pe RS. Încă un server de așteptat. Îl băgă! A, ba nu. Nah. Și că Fortnite a fost party, auzi? Zice, ce prost e unul. Partie la ficați. Poate să fie, mă, și Fortnite Spart, ar fi șanse. Nu, cred. Dar n-are cum, că e securitatea de la Epic Games plus securitatea de la ei de la joc. Exact. Se sătura Max Infinit de jocul ăsta, bă, băiatule. Care se joacă, mă, Clash Royale? Bă, deci pe cine bat azi? Ia, hai prea de bate-mă pe mine. Joci Clash Royale? Nu stau, frate, până mâine, ai nebunit. Ce zonă, bă, frate, merge? Merge? Păi, mine. Păi, ce să spun, mie nu merge. Să ies? Păi dacă ies, ce câștig? Nu mai intru înapoi. George, îmi scrie ceva, nu știu. Nu știu. Te-ai dus cu mine. Păi și întrebarea mea întrebătoare îi... Noi ce pui mei facem? Adică, nu ne strică Fortnite sau cum că nu înțeleg. Nu știu. Și în plus Max Infinite ce pui mei se juca acolo? Se joacă de la de pe Fortnite.
E pe Fortnite chestia aia? Mm? E pe Fortnite? Da. What the, vreau și eu. Cum intru în căcatul ăla? Că îmi scrie preparing Epic Games de 13 ani. Nu știu. Update-ul trebuia să vină la 55 la 10, nu aici. Bă, care că închis și eu ăsta, mă, că nu ai. Ce, live-ul? Da. Ce pui mei, mi-e rost să fac în casă. Și 5 ore se va întâmpla event. Păi cred că asta se întâmplă pentru că la ei eventul e cu o zi în urmă. Cu o zi în urmă. Bine, stai, revin. Cu o zi în urmă e. Gen la ei o să întâmple mâine eventul, dar n-are legătură. Că sunt separate. Stai că a găsit băiatul ăsta niște chestii pe aici interesante. Avea și un Fortnite Facebook, gata update de zvârli. Bă, băieți, dacă e ceva ne întâlnim mâine. Ne întâlnim mâine cu un live dacă e Fortnite-ul băgat sau cu un episod. Ne auzim data viitoare, am fost Arion.